Salut la toată lumea, sunt Tony și o să revenim cu un nou episod de Survival. Ok. Și vedeți aici că am făcut puțin grâu. Și atunci, în episodul 3, am rămas blocați acolo. Totuși am găsit oi, am găsit și cum să mă întorc. Dar după ce am găsit oile, m-am dus să explorez un cave. Am murit, pe urmă m-am dus în alt cave. Și am luat tot full fier. Și astea de acolo. Și am luat aici vreo 3 ori, 2 oi, era ăsta un pui, dar s-a făcut mare, văd. Și astea tot 2 erau și dar acum sunt mai multe. Ok, și să luăm. Și nu mai am nimic în chest, habar n-am, fiindcă am intrat iar pe server, nu știu ce am făcut. Ok, și să luăm astea. What the fuck, deci nu văd care era bun și care e ăla. Ok, și avem 6 semințe. Și acum la Skyblock sunt full diamond, fiindcă nu știu dacă v-am spus, l-am păcălit pe unul să fac multe emeralde cu el, mi-am cumpărat diamonduri și pickaxe-ul acela foarte OP. Și sabie, care pickaxe-ul l-am dat lui Alex? Că el n-avea nimic. Și o să facem un fel de ăsta în munte. Aici va veni un fel. Aici va fi faza cu o să fie. O să stea sugarcane-ul. Aici îl vom face. Așa. Așa acum. Ok, și aici o să înceapă camera. Și o să fie lemn pe aici. Vă dați și voi seama. Vedem dacă sunt mobi. Normal. Hard. Ok. Și înmulțim astea. Merge. Da. S-au înmulțit. Înmulțit și astea. Cu ăsta. Ok, și avem acum destul de multe vaci. Și am zis ca în episodul ăsta să găsim un cal. Ok, deci cred că cai, după cum se pare, sunt partea aia. Cred. Vedem dacă e sus. O luăm în toate părțile până dăm de ei. Ok. Deci aici nu e. Cred că a fost un spider. Să mănânc niște astea. Da, uitați aici oile. Mai avem o grămadă de oi. Hai să mai luăm câteva. Oho, dacă le luăm pe toate astea, e foarte bine. Mamă, câte oi avem după noi. Vom lua pe aici. Să nu cădem în apă, fiindcă suntem distruși dacă cădem în apă. Nu cădeți. Nu fiți proaste să cadeți. Ok, aia e proastă și a căzut. Haideți. Da, țin cu shift-ul în caz să nu cad. Ok, și dăm acum. Opa, dăm drumul la shift. Bă, veniți. Nu cadeți. Oh, fuck. Oh, nu. Voi nu fiți proaste să cadeți. Vedeți cine deșteaptă? Oaia aia. Veniți încoa, hai. Nu e prostul, hai. Ok, deci din atâtea oi mai sunt atât de puține. Veniți încoace. Aia ca proastă a rămas în copac. Și de aici e drumul drept. Mai este aici o oaie. Hai, bine. Haide. Oh, nu. Oh, fuck. Fuck. Distruge-l pe ăsta. Oh, fuck. De ce a trebuit să distrugi tu astea?
trebui tu să distrugi astea creeper prost ce ești. Oricum nu e problema, nu e vina ta creeperule, e problema lui măta că te-a făcut așa de prost. Ok. Da, și nu mai avem destul de dirt, așa că vom pune stone. Oh, asta și murit, mai sunt foarte puține acum. Avem nevoie iar de astea, veniți încoace toate. Veniți încoace, veniți, hai. Haide. 1, 2, 3. What the fuck? Nu știu de ce nu mi ajunge. Da. Ok, și mă sună cineva pe Skype, voi pune puțină pauză. Ok, și am revenit, am pus puțină pauză. Aici să punem. Ok. Facem câteva bețe. Fiindcă prostul ăla de creeper ne-a distrus totul. Stop. Am uitat iar. Ok, aici două, în total 6 bucăți, carduri, sau uite și pe asta. Ar trebui să ne ajungă toate astea. Oh, fuck, a scăpat toate uile. Am făcut din asta, ok, nu contează ce culoare. Ok, veniți toate, veniți. Veniți înapoi. Haideți toate. Ok, cam astea îs. Haideți. Hai. Haide. Tu aici rămâi. Vino și tu. Vino, oaie proastă. Ok, dacă nu vrei să vii, mori. Ai de ales, trebuie să vii și să mori. Tu ai ales să vii, e bine. Și tu ce alegi? Vii sau mori? Vii sau mori? Ok, deci vii și tu. Pare că am distrus doar una. Ce? Asta? Asta. Au făcut un copilaș. Ok, asta o să o ucidem acum. Încă avem destule oi. Ok, cred că s-a mai făcut fruntul ăsta de greu. Exact ce credeam, s-a mai făcut câteva. Încă două. Aproape ne umplem ferma. Ok, și cum ziceam să căutăm un cal, acum e pe partea asta să vedem. Vom vedea dacă este ceva. Nu știu dacă am fost niciodată, nu cred că am fost pe partea asta. De aici nu se vede nimic. Ok. Vom mai merge pe partea asta. Un cal? Lol. Și caut un copac acolo. Ăla e cal, nu? Oh, 2. Bun. Dă tu după ăsta vii? Sau după mere. Dacă am avea și noi vreun măr, hai să încercăm să spargem niște frunze pentru un măr. Că știu că mănâncă mult mărul ăsta. Ok, avem și acolo și o vacă. Ok, vrei mă să mă accepti? Mă lași să te coloresc? Hai. Ok, și s-au îmbunătățit. Aici o să punem șaua, aici o să punem armura. Momentan să nu venim în ceva, ca să nu fugă niciodată. Ok. Sau să-l împingem până acasă. Nu, mai bine să pom în jos și să nu mai iasă de acolo. Pentru asta trebuie să stea nemișcat. Nu știu că vrei să stea acolo. Nu e așa. O să spun 3 pătrățele în caz
cred că mai poate și mai sară, dar încă... Ok, până la asta e bine. Ok, și ca să... Ok, nu putem da în el pentru că o să fie rău. Am dat să-mi iau bine, gata. Ok, și ca să știu... What the fuck? Bă, mai pot să respir, mă? Să mai și pe mâna așa, să nu mai fac ca nebunul. Am căzut la el. Punem niște de ăsta. Și o să ridicăm unde ăsta mare, așa în sus, să nu uităm unde e. Ok, bună întrebare, cum adaug jos? Unde mă duc mă cu toate fungișurile? Nu mă accept. Ok, atunci nu mai vorbesc cu tine. Să distrugem vaca asta pentru mâncare. Ar fi uitați aici. Uitați-mi aici acasă. Și o să ne începem o mine acasă. Avem o bucăți de oaie friptă. Aici mai avem și bucăți, să luăm lemnul. Ok, avem și 4 bețe, vom pune totul aici, tot ce e din lemn. Nu contează că dacă nu e și din lemn, le vom pune acolo. Și să luăm puțină mâncare. Care o luăm pe asta. Totul nu va avânge, deci le luăm și pe astea. Ok, și acum să facem... Avem nevoie de lemn acum. Să facem din asta. Mă voi scăpa de aici. Nu chiar. Nu cred. Bă. Tu vine acolo. Unde fugi? E. Urec. Gata. Că nu vrea să vină. Ok. Tot frumos. Ok, să luăm câte bucăți să luăm și 20 de bucăți, nu ne trebuie mai mult. Nu fac. Bun, dacă cădem în asta. Ok, gata. Fel. Distrugere. Ok, să vizităm puțin cave-ul ăsta. Tot ce n-am, am mers aici ca... Ok. Sfârșit. Bune. Totuși e bunele. Ok, avem destul de mult cărbune acum. Îl vom lua pe tot. Ca să avem și noi torțe multe. Se pune chiar și afară. Ok, și în următorul episod tot așa vreau să minez ca să dau de câteva diamonduri, fiindcă știu unde să fac rost de obsidian, deci o să ne facem și portalul spre Nether și când o să fim full diamond enchantat, poate o să batem și noi wither-ul. What the fuck, cât grota era să cad. Du-te mai hole. Ok, deci doar o unealtă o am nefolosit. Ok, 15, 16.
18, 19, 20 și 20. 20, hai că ne auzi. Un stack și 16 ar fi destul de bine. What the fuck? Unde sunt toate oile? Pe unde au scăpat? What the... What? Ce naibii? E bug sau ce? Doar o oaie mai am? Două. Și trebuie să fac convorul astea. Vă teleportați. Deci, noile animale care mi-e de frică sunt oile. Deci, te teleportează. Nu? Bune. Te voi mângâi acum capul cu sabia. Și am acum o idee. Nu știu cum o să arate. Dar o vom folosi pentru că durează mai puțin să o facem. Stai și... Ok. What the fuck. Deci cu ăsta o să-l punem bun, bun, bun. Gata, și le vânge astea. Vom încerca prima oară la vaci cum se fac. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. O să tragem așa. Oh. Nimic, mai spargem una. Ok. Hai că arată destul de bine, zic eu. Uitați-vă la aici. Uitați-vă. Ok, să mai facem așa. Să punem și la urmă la oi, care mai sunt doar două, și spiderul ăla, uite-te. Deci s-a teleportat în fața mea. What the fuck? Am 3 oi. Ori asta, ori e bug. Ori nu-s bug-uri. Variez pe faza cu bug-urile. Și o să pun aici niște torțe. Un grajd aici așa. În episodul ăsta vom termina acoperișurile și cred că o să închid episodul acolo. Și în următorul episod vreau să mă duc până în deșert să caut un templu. Caut un templu. Asta o să fac. Ok, hai totuși să îi facem, uite așa. 4 și 1, 24. 14 torți ar trebui să ne ajungă să consumăm 8 aici și 8 aici. 2, 3, 4 sau... Nu, stai. Punem... Stai, vreau să le sparg. 1. 1. 2. 1. Ok, 5. Deci nu mai am nevoie. Și aici o să pun doar. De aici, una. Este puțin mai mare, deci 1, 2 sau 3 și atât.
5 fix. Acum să mai avem încă 15 de-astea. Ok, hai că ar trebui să le avem cât de cât. Am mai crescut grâu. Ok, și mai avem aici. Și astea. Hai să le facem. 4, 5, 7, 8. Ok, și fix 64 și încă o bucată. Aici, aici și aici, aici. Astea sunt cam gare, deci hai să acoperim repede. Avem până acum 1, 2, jumate. O, 3 și jumate. Ok. Ok, hai că e destul de bine. Una, două, trei. Strage. Bine. Hai mă, mai vreți să mai fugiți? Oh. Prea mult. Cred că prea bine. Da, cred că e bine. Ok. Acum am 4. What the fuck? Cu una în plus. Wow. Ok, deci avem de ales. Da, o să mai punem una în plus. La voi. Așa vrem. Bă, nici dentro, bă. Și gata. Ok, și gata. Ar trebui să-mi ajungă și pentru tot peretele ăsta. Ok, o să-mi ajungă maxim pentru asta. Dar ar fi super să ne ajungă și pentru ăla. Ok. Da, mai am nevoie de foarte puține. Pentru perete, că pe urmă și ne acoperim și alte chestii. Întâi să mâncăm ceva și să ne culcăm. Ok, aici 3 turi de astea. Cochel buton. Ok, să dormim acum. Da, și mă băgasem puțin pe game mode dacă ați văzut acolo, ca să... Nu știu, ca să zbor puțin pe... Să văd și în ce parte erau caii ăia și am văzut în ce parte erau, nu erau în aia, nici în aia și am mers chiar o grămadă. Ca să văd și chiar acolo, foarte aproape, i-am găsit. Am trecut 3 și pe urmă am ieșit și am intrat, că nu aveam nimic în chest și de asta. Acum avem full totul, full. Ok, și uite aici și zombie, de ce n-ați apărut mă toată noaptea, de ce n-ați apărut? What the fuck? Și...
de bucăți. Adică tot 2 de bucăți, vreau să zic. Două ne-am luat iar. Avem stack-uri. Stack și 2, și 4. Să vorbesc mai tare puțin. Ați mă zis că sunt destul de departe de microfon. Îl trag puțin mai aproape. Ok, și l-am tras. Vom lua pe aici prin grădină, ca ajungem mai ușor. Uite, să luăm și plantația asta, să luăm. Aici. Ok. Și am plantat tot asta. Nu o fac. Câte cultură ele să-mi iau. Ok. Și aici e ca o terasă, așa, vedeți tot. Ok. De acolo mai am mici vaci, mici oi. Stai așa, că am uitat să transfer alea. Transfer pe astea. Stack și 33 și le mai transform și pe astea și facem aproape de 100 curs. Și hai și cu astea. Bă, 1 dacă mai am 1. Ok. Și am revenit. Am pus puțină pauză din nou. Avem de astea. L-am transformat. Punem acoperișul și pe urmă să dăm și la peretele ăla. Vom încheia episodul. Să facem un stack. Ok. Bun. Ok, spun astea două. Hai că mai avem puțin. Până terminăm tot acoperișul. Și acum aici nu știu ce să fac, cred că se pun mai multe garduri și prin pereții ăștia să nu fie chiar așa de gol. Și vale totuși puțină lumină. Sau nu e ideea să pun ceva, niciun caz nu se face așa. Ok, și am pus și astea. Hai să vedem cum arată acum. Stai că avem țările astea. Atunci ești un virgin. Să învățim și cum what the fuck, dar... Doar voi mai faceți niște treburi acolo. Și n-arată destul de rău, dar destul de bine totuși. Ok, și cam atât și cu episodul ăsta, sper că v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like.